Există piese care îți rămân în minte și piese care îți rămân în suflet, iar Pas cu Pas este una dintre aceste piese. Nico, între prietenii de la radio, bună dimineața, bine ai revenit, Hristos a înviat. V-am găsit, adevărat a înviat, Hristos a înviat tuturor celor care ne ascultă în dimineața asta. Și încă e dimineața, mai avem puțin. Uite așa, există și Nico alături de noi astăzi, suntem în direct și pe pagina de Facebook România Actualități. Tare frumoasă piesa asta. Da, frumoasă și liniștită. Este o piesă care Laurențiu al meu așa a vrut să fie o piesă care să-ți dea liniște și relaxare, așa. El de fapt a vrut să facă piesa asta ca pe o continuare a Sufletului Pereche. Pentru că ni s-a cerut foarte mult. Mai faceți o piesă genul ăsta, Suflet Pereche, care se cântă la toate evenimentele. Nu există eveniment la care să nu cânt. Și chiar în deschiderea unui eveniment foarte mare, unei nunți, asta este piesa preferată a tuturor. Da, practic mi-a intuit completarea, pentru că se aseamănă foarte mult cu Suflet Pereche, dar eu vreau să mă opresc un pic asupra două cuvinte pe care tu, Nicole, ai zis ceva mai devreme. Da. Laurențiu al meu. Da. Păi Pas cu Pas trebuie să fie cu al tău. Nu strica romantismul. Nu strica romantismul. Atunci când o femeie spune numele bărbatului și apoi pronumele de posesie, Laurențiu al meu, din punctul meu de vedere, este una dintre cele mai frumoase declarații de dragoste pe care un suflet pereche îl poate face omului cu care trăiește. Ai dreptate. Dar să știi că probabil că al meu ăsta vine de atunci de când am suferit alături de el în aproape 4-5 ani de la geloziile pe care le-am avut și pe care nu le mai am acum. Erai geloasă? Cum ți-au trecut? Nu știu. Toată lumea mă întreabă. Adică toată lumea vrea să știe, nu? Nu știu. Dar au trecut. Au trecut și îmi pare bine, dar să știi că de multe ori simt nevoia să fie el. Un pic așa, măcar dacă plec mă întreb ce faci, e bine că avem încredere unul în celălalt, dar simt nevoia de multe ori să mă întreb, ce ai făcut, cu cine te-ai întâlnit, niciodată nu mă întreb pe nimic. Știi că un bărbat dar nu neapărat că simt nevoia de o ceartă sau de agitație, că mie îmi place agitația, mie îmi place să fiu tot timpul în verbă. Cum era gluma aia, știi, draga mea, împreună de 10 ani și nu ne-am certat niciodată. Știu, lașule. Da, frumos. Da. Da. Mie știi ce mi-a plăcut tare mult la Pas cu Pas? E o piesă, dincolo de emoție, dincolo de nostalgie, e o piesă pozitivă. Că e mare tristețe așa în muzica românească în ultima perioadă. Lumea suferă. Toți suferim și să știi că la mine cel puțin, dacă asculți toate piesele, sunt cam așa, sunt nu neapărat triste, dar sunt melancolice așa. Oare cine? Dar e caldă melancolia asta, caldă, știi? Da, e caldă pentru că el așa, majoritatea pieselor așa le face și au un niz către, te duce un pic către, am un lapsus în momentul ăsta, Water Revival, țin, continuă. Nu, stai că m-ai încurcat. Genul ăsta așa, da? Genul ăsta de folk. Da, chitară. În toate piesele există chitară. Country ceva. Dar ceva spre country, deci toate eu când am văzut clipul și piesa și chitara aia cu care începe așa frumos a fost ideea lui Dorc, cel care a făcut clipul, pentru că el nu vrea să iasă. Lui nu-i place să apară, Laurențiu. Și Dorc a zis, măcar vino, dar uite, nu spun fața, dar vino să-ți văd mânuța aia acolo și cu chitara, că asta a avut el viziunea asta. Și a venit, dar greu. Mânuța, da? Ești atent, Iohan. El este omul din spatele lui Nico. Ce vers a dat cele mai mari bătăi de cap? Ce versuri? Ce vers, da. Dacă există un vers mai deosebit, Buclucaș, care ți-a dat bătăi de cap într-un fel. Nu știu, dar Ovidiu Iordache face întotdeauna numai texte de astea așa foarte ușoare, că de multe ori spun, niște texte de astea mai alambicate, așa, mai N-am avut ceva care să mă încurce. Și toate textele sunt de dragoste, nu știu cum le face. Ovidiu Iordache este și cel care a scris textul la Pas cu Pas și la multe dintre piesele mele. Suflet Pereche la fel, Ovidiu Iordache. Este un îndrăgostit. Eu nu sunt, de ce să zic, nu sunt genul ăsta. Dar curge versul frumos, e acolo. Curge, excepțional. Limpede și frumos curgător, ca să mergem tot cu ascultă. Uite Ovidiu, uite ce spune Iohannis. Iohan, pardon. Vorbesc mai mult decât celălalt. Și vorbești foarte bine.
Și ai un timbru, ți-am spus, de 22-23 de ani. Să rămână, uite, ai spus și să notează, da, rămâne la arhiva asta, da, subliniem acest lucru, mulțumesc, Nico. Mi-am adus aminte. Eu acum vorbesc că sunt un pic răguște de 2 zile, nu înțeleg de ce. Așa m-am trezit în dimineața asta. Se întâmplă. Da. La finalul săptămânii trecute era o altă invitată de-a noastră, Ramona Bădescu, extraordinar de acolo la ringită. Cred că e undeva ceva în Ramona în era, aer. dar știu că nu era, nu știam cine este. Deci cu ea ai vorbit că m-a ascultat. Și mi-a cu plăcut Ramona tare mult. Bădescu. Da, era răgușită. Sper să n-ajung așa, eu pe 10 am câteva Nu ești chestii. prima în concerte persoană și- care îmi spune cine a fost invitata de vineri. n-am Ramona recunoscut-o. Bădescu poate a fost... N-am recunoscut-o. E necesar să facem din când în când și o precizare clară cine se află în studio. Nico, Mie îmi Nico. place genul ăsta de girl talk, așa, pe care îl aveți acum, e foarte bun, stau liniștit și ascult. Da. Și e bine, mai ales pentru cei care stau în trafic. Da. E o bucurie. Și Ca de eu, fiecare dată cum e și pentru mine când plec la drum. eu încă mai sunt liniștit, Radio abia m-am România. întors din concediu, e prima zi, să știi. Apropo de concediu, că spuneai că doamna mai devreme că a avut cel mai mic concediu 2 săptămâni. Da. Vai de Da. cap! Două La noi săptămâni. concediu de 4-5 zile, maxim o Da, săptămână. sunt suficiente la un moment Maxim. dat. Cred că și o zi, dacă știi să o folosești cum trebuie, poate să pară ca și cum ai venit dintr-o vacanță. Am vorbit acum. mai devreme. Exact. Da, Vreau să revenim la muzică un Te pic, rog. stai că vă... Te rog. Când vine cineva și îți prezintă o piesă, cum îți dai seama că e aia, că e gata, că e bună? Eu am să știi că mie îmi plac toate piesele. Dacă vine cineva și îmi spune, uite, ascultă piesa asta, da, îmi place. Nu există piesă care să nu-mi placă. Și revii asupra Și ei le sau... cânt exact în stilul în care mi se dă. Adică nu, îmi place tot ceea ce ascult. Îți place să cânti? Da. Dacă ar fi o piesă, așa, hai să luăm o piesă existentă în momentul de față pe care ți-ai dori să o cânti tu, care ar fi? Sau să o fi cântat tu prima dată ca să... Din piesele românești. Orice piesă, de oriunde. Extindem la Spotify acum, dacă vrei. Hai de cap. E... Ceva de la Whitney Houston, orice. Sau deci am vrut, Aretha Franklin. pe cuvânt, dacă n-am vrut să orice. spun Bodyguard acolo, zic că... Nu Bodyguard, culmea că n-am cântat niciodată piesa aia. Sunt mult mai multe. I Have Nothing, Oh, The bun. Greatest Love of All. Da, dacă te uiți la Nico, parcă are ceva din Whitney Houston. Eu cred că e știi că- asemănare și în fizică, nu neapărat tonalitatea Acum vreo vocii. 20 de ani chiar semănam. Și aveam și părul un pic creț, mă Exact. purtam exact. Ai ca tu o ea. fotografie? Am fost și la concert la ea, înainte cu 2 ani. Da. Acum, eu sincer trebuie să vă spun, mă bag în discuția voastră Nu din nou, există. întotdeauna știi Nu se va mai naște Știi unul. cu cine te-am comparat? O femeie ca aia. Și ce te-am văzut cântând așa? Jennifer Rush. I Come On Down, Jennifer cred că Rush. ți-a ieșit pot piesa. pot cânta și ea are o voce un pic mai... Da, și tu ai un pic de rock acolo când da, vrei. Da, păi datorită lui Laurențiu, pentru păi. că toate piesele pe care... Am câteva piese care chiar sună așa... Oricum, cine o cunoaște pe Nico foarte bine știe că are și muzică populară. Ai încercat aproape toate genurile. Nu știu dacă te-ai dus Nu către le-am operă, refuzat. operetă. O să mă duc și către... cânt o piesă la Vita e Bela, Nela Fantazia se numește, și o cânt așa cum știu eu să o cânt, că nu am școală de operă. Dar mi-aș dori, îmi place, cochetez și cu genul acesta Care a muzical. fost cel mai greu nu pe care l-ai spus în cariera ta? Am spus vreodată, nu? Stau și mă întreb. Că n-am știut să aleg. Dar ai ales bine. Eu zic că am ales bine și am ales pentru fiecare om în parte. Eu așa zic. N-am spus nu, pentru că nu-mi place să refuz. Chiar dacă sunt și necunoscuți. Am făcut duet. Pentru că a fost o bucurie pentru el și în același timp pentru mine să-i fac un bine. Nu sunt genul de om care spun, băi, eu sunt Nico, tu cu mine, faci un duet, băi. Sau te costă atât, sau niciodată. Niciodată. Never. Crezi în destin, în întâlniri care trebuie să se întâmple și cu muzica și cu oamenii? Da, dar n-aș putea să spun că sunt atât de fericită încât, da, am avut foarte multe, n-am avut așteptări de la, nu, ce mi s-a oferit, am primit cu drag. Atât. N-am căutat ceva anume și nici Aparent nu caut. este un mod de gândire foarte simplu, să n-ai așteptări ca să nu ai nici cele mai mari dezamăgiri. Mă reîntorc la Exact. muzică acum, și, dar păstrez emoția și aș fi curioasă să aflu părerea ta. Ce emoție crezi că îi lipsește muzicii românești, muzicii comerciale românești, pe care o ascultăm toți, mai ales acum că ne apropiem de vară, dăm radioul la maxim și mergem cu mașina teoretic la mare sau practic oriunde ne țin picioarele. Ce îi lipsește în momentul ăsta muzicii românești, ca emoție? Câteodată spun versurile, câteodată
Depinde cum ești în ziua respectivă, Daniela. Depinde. Eu am zile în care ascult culturalul. Am zile în care îmi place să ascult gherila. Am zile în care spun așa de radiouri, da? Da. Nu pot să știu. Eu am Ian în mașină. Întotdeauna ascult muzica clasică. Îmi place muzica clasică. Muzica mă liniștește. Dar când plec la mare, într-adevăr, dacă e o piesă care îmi place, o dau tare și îmi deschid geamurile și ca nebuna. Să fie bucurie. Să fie bucurie, păi da, normal. Dar eu cred că avem muzică pentru toate gusturile. N-aș putea să spun că lipsește ceva anume. Nu. Dacă nu-ți place ceva, dai pe alt post. Și cea mai recentă bucurie simplă care a fost? Rețeta bucuriei? Nu, cea mai recentă bucurie simplă. Rețeta bucuriei, Doamne. Dacă o ai și pe aia, te ascultăm cu interes, să știi, cea mai recentă. Nu știu să spun în momentul ăsta, mai dat așa prea repede. Că au fost multe chestii de la începutul anului. Cea mai recentă bucurie a făcut Mati 2 anișori. Mulți înainte. Așa, l-am observat frumos. Ce să spun? Începe să mai vorbească cu noi, să mai lege cuvințele și ăsta e un lucru extraordinar. Cum îți spune bunii? Nu, nu zice bu, nu zice bu deocamdată. Probabil de la mamaie, că eu îi spun așa, să nu râdeți de mine. Să nu râdeți de mine. Da, hai la mamaia. Puțin mamaia. Deci nu minchim pe Nico spunând, vino la să te pucă mamaia. Dacă așa îmi spunea mie mămăița mea, și numai că mi-a rămas în cap, vă spun bunii. Vino la bunii sau vino la Nico. O să probabil când nu mai crește, o să-și dea seama, dar acum hai la mamaia. Da, pentru că fiecare dintre noi n-a trăit cu bunica, a trăit cu mamaia. Da, exact. Dar ce-mi plăcea, pentru că am mereu repetat, mai vreau la mamaia. Da, și am o fetiță a unei bune prietene de-ale mele și îmi spunea, eu n-am pe nimeni la țară. Vreau și o să spun cuiva, mamaia. Mamaia mea nu stă la țară. Sau nu mai am pe mamaia. Da. Nu mai țin minte cum a fost discuția atunci. Și de ce? Să ai o mamaie este frumos. Să ai și o străbunică. Mama mea deja e eu străbunicii mele îi spunea bunica. Bunicii așa am fost crescută cu mamaia și cred că se regăsesc foarte mulți. În ce moment al zilei ești cel mai creativ? Cea mai creativă? Am dimineți în care sunt foarte creativă, dimineți în care abia îmi găsesc cuvintele. Seara sunt foarte activă, dacă stau bine și mă gândesc. Cafea tare sau cafea cu lapte? Cafea nu-mi place cu lapte, beau simplă câteodată. Îți dau o cutie de bomboane pentru cafea să-ți îndulcească diminețile și să devii și mai creativă. Dar să știi că, uite, pe astea nu le-am testat. Da, deci în loc de... Da, este... Deci poți să iei o bombonică în loc de cafea. Exact. Păi m-am gândit la tine când am ales o mică bucurie. Știi, bucuria mea, cea mai recentă bucurie este că am reușit să... Da. Super. Mulțumesc foarte mult. Am putea spune că ești matinală? Nu. Ai văzut vreun artist matinal? Nu, de-aia mă gândeam. Că vreau să localizez dimineața aia, când ești inspirată în timp. Adică la cât începe dimineața? 8:30, cam așa. Hai să spun tot 8. Ești matinal. Cel mai devreme 8. Pentru că până la 10 noi trebuie să fim gata cu toate animăluțele, plus micul dejun, cafeluța și ce mai e pe acasă de făcut și în curte. Cu toate animăluțele. Sunt multe? Sufletele la voi acasă? Nu mai sunt multe. Mai avem un cățeluș în casă și o pisică și 2 căței afară. Suficient. Care iarna, bineînțeles că stau în living în pat. Așa. Da, sunt o iubitoare de animale și aș face orice pentru ele. Nu știu dacă știți și cazul care se dezbate acum pe Facebook. Nu știți. Da. O să vorbim probabil la după, că vreau să măcar să ating un pic. Eu nu am numele, nu știu. Nu. O să intri să vezi pot să spun pe ce... nu, o să-mi notez. Ok. După piesa pe care o difuzați. Da. Spune-mi, ce ți-ar plăcea? Ca să nu greșesc ceva, nu de altă. Da. Ce ți-ar plăcea ca oamenii să știe despre tine dincolo de muzică? Că sunt un om sincer, că sunt un om curat, iubitor, credincios și iubitor de oameni. Unde îți place să cânti cel mai mult? Sări mari, peste cluburi? Tot. Peste tot. Nu e un loc preferat? În biserică. Da, e o acustică pe care nu o regăsești oriunde. Așa e. În biserică. Sau pe sălile de la Palatul Culturii. Și muzica deci mă rămas în cap și acum din copilăria mea. Cel mai bine sunet. Palatul Culturii? Da. De unde? Ploiești. Da, acolo am făcut cu domnul Corneliu Irimian. Dacă ne ascultă, îi transmitem tot binele din lume. Și eu oriunde cânt. Câteodată mă trezesc când fac vocalizez și
magazin sau unde sunt. Zic, aoleu, stai că nu ești la concert, ce faci? Și oamenii ce spun când te văd pe stradă? Te recunosc, bănuiesc, nu? Mă recunosc, mă îmbrățișează, mă pupă. Doamna Nico, ce face? Sunteți mai frumoasă în realitate decât la televizor. Sau Facem și o poză, doamna Nico. Și o poză, Luca. Eu stau la evenimente, întotdeauna îmi rezerv aproape o jumătate de oră pentru poză. Și la finalul unui concert, apropo, care a fost cea mai frumoasă reacție din partea oamenilor? Din partea copiilor vin și mă îmbrățișează și îmi spun, vreau să fii mama mea. Și mamele lor ce spun? Se supără? N-au auzit. Ele n-au auzit. Ce drăguț. Da, uite, e multă emoție în declarația asta. Multă emoție a fost și în declarația cu Mamaie. Știi, lumea se ferește. Cum să-mi zică mie Mamaie? Dar ce eu arăt a Mamaie? Nu. Păi tocmai, că și eu îmi dau seama de lucrul ăsta, dar îmi place cum sună. Mămăița. E ceva dulce, așa frumos. Trebuie să te întrebăm și pe tine. Dar o să-mi spună Nico, pentru că fiica mea așa mi-a spune cu tata. Nico. Da, vezi că sună Nico. Nico, ca măcar să spună. Da. Și eu când răspund, alo, ce face mămăița? Ce face? Cum te împaci, Nico, cu rețelele sociale? Mă împac bine, deocamdată am o mică pauză acum pe TikTok. Așa, dar o să E o meserie în sine? Simți o să mă presiunea? reapuc. Nu neapărat că e o meserie, trebuie să ai timp. Că eu văd la alții cum ceea ce fac și consider că trebuie să ai foarte, foarte mult timp pentru machiaj, pentru știi cât îți ia să faci un filmuleț de la cu te-ai trezit dimineața, te-ai machiat, te-ai plecat cu... Doamne, o zi întreagă. Păi eu am timp. Ferească, mai fac și din mașină toate, era să mă duc și să ies de pe carosabil. Fetele se trezesc, adică se ridică din pat direct machiate. Cel puțin stau reiau clipul și nu vine să cred. Dacă cineva a descoperit această rețetă... Păi dacă să continui clipul, pentru că trebuie să-l lași acolo, pui stop și te duci mai faci o treabă mai pe urmă. Fii din nou, dai play. E foarte greu. E foarte greu, vă spun sincer. Iar fetele astea care dorm așa și care vă spun, dacă ne ascultați, așa, demachiați-vă și machiați-vă din nou, că nu știți peste 10-20 de ani cum o să fie fața voastră. Deci, domnilor, da, ați reținut, nu se trezesc direct machiate, e întreagă... Ce vorbește? O grămadă de filtre și de trebuie să ai lumină care trebuie în față, adică ca să fie și la un nivel așa de 100% optim. E vreo diferență sau asemănări de asemenea între comunicarea cu publicul pe rețelele sociale și cea de la concert, cea de la cântări, cea de la întâlnirile cu oamenii în sală? Diferențe sunt, pentru că pe rețelele sociale sunt tot felul de oameni și trebuie să fii drăguț cu toată lumea. Nu contează că are 4 clase sau 3 clase sau 12 sau chiar și facultate. Cum spuneam mai devreme, eu vorbesc cu absolut oricine. Și doamna care ia gunoi, zic, să rămână, doamna, ce faceți? Bine, doamna Nică, dumneavoastră ce faceți? Da. Așa? Când eram mică, ce făceam când eram mică? Spălam toate scările. Spunea mama că luam mopul sau mătura și măturam de etajul 4 până la partea. Noi la 4 stăteam și mă duceam dimineața și măturam. Eu sunt nebun cu curățenia, sunt nebuniță, da. Atunci ați înțeleg că la școală ai fost populară? Mă pitam de colegi. Erai... Timidă. Culme, da, am fost foarte și sunt timidă și acum, păi nu... Aici cu voi nu sunt. Da. Mă simt așa, să zicem în largul meu. Am emoții și aici, că na. Oricum sunt. Așa sunt eu, sunt o fire mai emotivă. Că, probabil că ascultătorii știu, sunt toate jingle-urile noastre cu România Actualități sunt de fapt făcute cu vocea ta. Așa că o ascultați pe Nico în fiecare zi. Nu știu dacă mulți ascultători au identificat vocea aceea din spotul audio ca fiind vocea cântată, da, vocea rețineți, cântată. nu, bă. Mai avem un minut. Ce păcat. Și s-a dus timpul? Wow! Dragilor, dacă tot mai avem un minut, pot să spun ceva, da? Și vezi, nu am... intru pe telefon. Ochelarii sunt pe nas? Sunt pe nas, păi nu. Păi altfel nu, vă văd în ceață. Și nu e bine. Deci, avem... Mă iertați, da? Știu că nu se face așa ceva. Aspada se numește, da? Puteți face o petiție acolo pentru cel care a omorât 2 căței cu bâta, iar acel om a omorât acei căței cu copilașul lângă el.